Salut, prieteni! Astăzi o să pregătim Shahi Paneer. Să vedem cum o să iasă. Aici avem ceapă cu roșii, deja mixate, și avem aici tofu care o să urmeze să taie în cubulețe, nu știu cât de mare, așa că eu nu mă bag.
jumătate de pahar de apă. A little bit more. All. Good enough. Au, ce bine arată. Good smell. Așa, acum o să acopăr cu capacul și dau la foc. Ok? Ok, pentru 10 minute. Au trecut cele 10 minute, am venit să văd cum se prezintă. Arată bine. But it's good like this, it's okay? It's okay? Don't leave a little bit more? No, I want just the normal. Am să testez, să vedem dacă este bun. Eu nu știu testul original. Nu știu cum arată. Este la gust. Dar hai să vedem. Very
și ceapati.